Unul dintre fenomenele acestui început de secol, rețeaua de socializare Facebook, a împlinit astăzi 10 ani de existență. Registrul online pe care Mark Zuckerberg l-a creat în ianuarie 2004 în camera sa de la Universitatea Harvard a devenit viral. Pe parcursul unui singur deceniu a reușit să adune numai puțin de 1,23 de miliarde de utilizatori din întreaga lume. În România, rețeaua are 7 milioane de utilizatori, iar județul Giurgiu numără aproape 137.000 de utilizatori. Aceștia foloseau la început rețeaua doar pentru a-și face prieteni. Cu timpul a pus la dispoziție numeroase aplicații și jocuri de divertisment, reușind astfel să-i captiveze pe utilizatori cu orele. Știai că azi împlinește 10 ani Facebook-ul? Nu, chiar nu știam. Ce îți place cel mai mult? Păi chat-ul, pentru că poți să vorbești cu lumea și poți să postezi poze. Și jocurile îți plac? Nu, nu le suport. Ce ți-ar plăcea să vezi în plus pe viitor? Butonul de dislike. Ce vă place cel mai mult? În lipsă de ocupați. Atunci. Ce ați vrea să aibă în plus pe viitor? Nu știu, chiar nu mă interesează chestia asta. Orice. O tânără ne-a spus despre butonul de dislike. Nu, mi se pare aiurea chestia asta, dislike. Odată ce ai dat like, poți să-l iei înapoi cum ar veni. Știai că azi împlinește 10 ani? Nu am știut. Ce-ți place la el? Păi că colaborez cu alți prieteni, fac alți prieteni, aflu noutăți, știri. Ce ți-ar plăcea să vezi în plus pe viitor? Părerea mea e că are tot ce trebuie. Una dintre cele mai aprinse dezbateri pe Facebook a fost introducerea butonului îmi place sau like. Acesta a apărut în 2009, dar și până astăzi compania refuză să ofere și opțiunea nu-mi place sau dislike. În cei 10 ani pe Facebook au fost trimise aproape 8.000 de miliarde de mesaje și au fost publicate online peste 400 de miliarde de fotografii.